9 ore mi-a luat să pregătesc această rețetă, însă pe cât de mult durează, pe atât de ușor se face. Haide să vezi cum se pregătește acest curcan în lut. Începem prin a marina carnea. Eu am folosit carne de curcan de casă, peste care am pus un păhărel de oțet, însă poți să folosești și zeamă de lime, iar apoi adăugăm o linguriță cu vârf de oregano și o linguriță cu vârf de chimion măcinat. Atenție, chimion, nu chimen. Bineînțeles că avem nevoie și de nelipsitul piper și de sare pentru a fi o marinadă completă. Frecăm foarte bine carnea și băgăm la frigider pentru 4-6 ore sau peste noapte. Într-o tigaie cu puțină untură sau ulei, călim o ceapă până când devine translucidă. În momentul în care ceapa s-a înmuiat, punem peste și 2-3 căței de usturoi sau 4-5 în funcție de cât de mult îți place usturoiul. Am pus și un ardei mic iute, însă este opțional dacă nu mănânci picant. Adăugăm sarea și o linguriță rasă de scorțișoară. Pot spune că scorțișoara este ingredientul secret al acestei rețete, așa că te rog să nu-l omiți. Pune și o linguriță de boia și amestecă pentru câteva secunde, iar apoi vină cu roșiile. Eu am folosit roșii sherry de la conservă cu etichetă curată, însă poți să folosești și roșii proaspete dacă ai roșii gustoase proaspete. Mai rămâne să adăugăm și piper și gata cu acest pas. În oala de lut punem carnea care stă la marinat și venim cu 750 ml de supă de pui, însă dacă nu ai poți să folosești și apă. Peste punem și amestecul pregătit în tigaie și gata cu munca. De acum încolo mâncarea se pregătește singură. Amestecăm totul foarte bine și atenție, băgăm la cuptorul care nu trebuie să fie încălzit, deoarece s-ar putea să se spargă oala. Așa că punem oala la 150 de grade în cuptor și lăsăm pentru aproximativ 3 ore dacă este fragedă carnea sau 6 ore ca mine dacă are nevoie de mai mult timp până când să se desprindă singură de pe os. De aceea durează atât de mult această rețetă, pentru că se face încet și la foc mic, nu pentru că este complicată. Cam așa arăta după 3 ore de stat la cuptor, însă mi-am dorit să fie și mai fragedă și am mai lăsat-o pentru încă 3 ore, iar după încă 3 ore arăta în felul următor. Carnea se desprinde singură de pe os și este delicioasă, crede-mă, trebuie neapărat să o încerci. Așadar, aceasta este rețeta. Dacă vrei să o pui în practică, eu îți doresc să ai poftă bună!